Asta, mai ales că în campionatul Qatarului, ok, ați văzut ce se întâmplă în Arabia Saudită, se aduc tot felul de jucători de mare valoare, se încearcă acolo o creștere a nivelului campionatului prin investiții masive. Qatarul, în schimb, e micuț, are un campionat micuț, nu știu ce se întâmplă acolo. Adică nu știu dacă cineva urmărește cu adevărat ce se întâmplă acolo și dacă n-ar fi mers Denis Alibek, nu știam ce echipe sunt pe acolo. Cred că Qatarul reprezintă în momentul de față finalul carierei unui jucător. Adică, așa cum a spus și Alibek, mă duc acolo pentru bani, nu mai am altă ocazie, cam și o vârstă și asta e, nu mai duc pentru performanță. Lucrul ăsta cred că este îngrijorător pentru Edi Iordănescu, pentru că, după cum vedem, nu are prea multe opțiuni pentru atac. Mergem cu Alibek, mergem cu Puskás, până la urmă, cam astea sunt singurele opțiuni. Mai există un atacant pe care putem noi să ne bazăm în momentul am de față? Am mai văzut în spațiu public vehiculându-se numele lui Chițu. Chițu ideal profil, de total alt profil față de cei jucători, dar Chițu a demonstrat o formă în ultimele 2, 3, 4 meciuri, să zicem. În anul trecut, nu știu dacă a ieșit așa de mult în evidență, un jucător valoros și el, dar pe alte echipe n-a jucat atât de bine cum joacă acum la Craiova. Poate în viitor îl va avea în vedere Edi Iordănescu, dar în afară de cei doi, Alibek și Puskás, eu unul cred că suntem într-o criză majoră de atacanți la nivelul echipei naționale. Gabi, e un pericol pentru selecționerul Edi Iordănescu faptul că sunt tot mai mulți fotbaliști în acea zonă din lume, în golf, mă refer? Nu, chiar nu. Portugalia, în lotul convocat pentru această acțiune, are 3 jucători din Arabia Saudită. N-am fi crezut asta acum 5 ani niciodată. Nu, dar înainte era chestia asta. Dom'le, e departe, e cald, fusul, orar, nu știu ce, tot felul de discuții. Uite că banii au început să facă puțin mai răcoare. Exact, asta este. Exact, dintr-o dată s-a făcut răcoare. Nu, chiar nu cred.